Priviți ce cadou mare am primit eu astăzi aici. 14 kg de la Andreea, de la Vintage French Inspirations. Mulțumesc, dragă Andreea. Nu am zis că facem un schimb de cadouri, dar a zis că îmi trimite ceva din ce are, așa că am crezut că este un pachet micuț când mi-a zis că îmi trimite ceva, dar Doamne, Dita-i pachețoiul și e foarte bine ambalat. Mă gândeam că mi-era teamă să nu se fi spart ceva, dar nu. Acesta este marea cutie, iar acum e o cutie în altă cutie, ceea ce e foarte bine și foarte bine ambalat. O să scot chestia asta. Wow! Oi, am obosit? Priviți aici. Dita-i pachetul, 14 kg. Wow, Andreea! Sincer! Doamne, cât ai putut să-mi trimiți! Acest bloc de acuarelă 300 GSM. Eu mai am unul mai micuț, nu cu atât de multe pagini, 24, al meu era mult mai mic, cred că cu 10. Sketchbook. $130 GSM, acid free. Bune astea cu acid free că poți să faci acuarelă pe ele, nu se întinează. Wow! Și foarte multe din hârtiile ei. Stați că wow! Putem face colaje o mulțime. Astea o să le iau la Pitești când plec și o să fac colaje. Ce frumoase sunt! Vai! Și asta îmi place mult de tot, toate îmi plac, sunt superbe. Asta e mai tomnatic, așa. Nu știu cum să vi le arăt pe toate, ca să nu stăm aici o veșnicie. Pentru că, după cum ați văzut, cutia este imensă. Cred că asta l-ai folosit acum, Andreea. Parcă l-am văzut într-un video. Oh, cât de frumoase sunt toate aceste hârtii minunate. Wow! Wow! Vai, nu vine să cred. Acum ne uităm la celălalt pachet. În acela văd tot așa niște caiețele. I-a zis că îmi trimite ceva ce are extra, dar cred că nu a făcut asta. Adică nu a făcut doar asta, ci mi-a și cumpărat o mulțime de chestii. Ia priviți! Wow! Deci iubesc chestiile astea. Cuvinte, că tot nu aveam cuvinte să pun pe felicitări. Anul ăsta chiar nu am găsit niciun caiet din asta, nici la Lidl, nicăieri. Cum să fac să le vedeți, că nu pot veni mai aproape? Ba da.
Vai, ce superbe sunt! Wow! Astea sunt tăieturi, sunt puțin tăiate în jur și le poți scoate de acolo și folosi în felicitări, în colaje și sunt așa tip hârtie. Wow, ce frumos! Vai! Deci când am văzut de dimineață pachetul, dita-i pachetul, abia l-am cărat, am crezut că e ceva așa micuț și că încolo, wow, acesta e DIY Craft Houses. Wow, știți că am zis că vreau să fac case din acelea de turtă dulce, dar am zis că anul viitor. Și Andreea ce a zis? Că mi-a oferit kit-ul ca să fac aceste căsuțe. Wow! Îți dai seama că nu va aștepta până anul viitor, nu? O să iau și la Pitești să fac, că acolo nu o să am, nu știu dacă o să împodobesc bradul. O să ajung destul de târziu și nu cred că voi mai împodobi nimic. Așa că o să iau să folosesc chestiile astea. Deci astea sunt tăiate pe spate, așa. Sincer, n-am văzut chestii din astea aici în România. Dacă ați văzut pe undeva, să-mi ziceți în comentarii. Poate vor și alții să aibă. Dar mi se par foarte, foarte frumoase. Chestiile astea sunt utile și pentru bătrâni. Dacă aveți oameni cu diverse deficiențe și pentru copii, de ce nu? Wow! M-ai făcut fericită deja. Uai, în al 9-lea cer, în ce al 9-lea, în al 1000-lea cer, dacă există așa ceva. Aici alt caiet, tot așa cu tăieturi. Tăieturi pe spate sunt și le poți decupa. Ups. Ce frumos! Vai, cât îmi plac! Doamne! Toate astea sunt pentru felicitări. Și ăsta e la fel. Și ăsta, wow! Îmi dai de muncă. Ce frumoase sunt, ia priviți, vai, superbe. Oh, și încă un caiet din acesta. Wow, mulțumesc mult de tot. Vai, acum desfac această cutie imensă. M-am apropiat mai bine de voi. Wow! Deci o mulțime. Vreau să vedeți toată chestia asta. Wow, Doamne Iisuse, Andreea! Pungulițe și pungulițe. Tăieturi. Doamne, cred că ți-a luat o veșnicie să tai chestiile astea. Sau le-ai avut astea? Nu pot să-mi dau seama. Ia uitați ce frumos. Vai, ce frumos! O să facem colaje. De sărbători cred că doar asta facem, colaje. Pentru că oricum o să-mi iau chestiile alea de făcut jurnalul. Mai multe tăieturi, priviți. Da, mi-a zis că îmi trimite die cuts din acelea care se fac cu forme. Wow! Și floricelele, priviți. Wow! Deci, simt că m-am născut a doua oară. Să nu le rup.
Da, chestiile astea. Acestea se fac cu o mașină din aceea de die-cut, de tăieturi din astea. Se pune hârtia și se trece prin mașina respectivă și ies chestiile astea care sunt foarte finuțe. Am vrut la un moment dat să-mi iau astfel de mașinuță, dar din păcate nu am ajuns să iau și priviți Ditai punga cu toate aceste tăieturi. Wow, aici mi-ai trimis dulciuri? Tu. Deci priviți o pungă de dulciuri. Wow! Wow, trebuie să văd. Și eu ziceam că încep să slăbesc. Sper că nu vă fac poftă. Îmi pare rău dacă sunteți la post. Cu stici, cookies, ciocolățele. Wow, mulțumesc mult, Andreea! A venit Moș Nicolae și Moș Crăciun la mine într-un singur pachetel. Wow! Ce să mai slăbesc după sărbători. Vai, mersi mult! Wow, stați că nu știu pe ce să pun mâine. Aici sunt dantele. Cred că din ele ai luat de pe Temu. Sunt și din acelea de pe Temu. Ia priviți. Ce frumos. Am mai multe dantele acum. Și eu i-am pregătit câteva. Care că îi trimit și eu câteva din ceea ce am. Pentru că așa e frumos să facem schimb. Dar nu se compară cu ce mi-a trimis mie aici. Wow, priviți ce faină e asta. Și asta roșie. Aseară m-am gândit când editam videoclipul că puteam să pun... Wow, ce frumos e asta. Puteam să pun ceva dantelă pe marginea la felicitările acelea. Dar am fost prea obosită la 4 dimineața, iar m-am culcat și iar am dormit 2 ore, 2 ore trează, 2 ore. Nu știu cât mai rezist eu cu vlogmasul ăsta. Oricum anul viitor va fi o schimbare, așa că stay tuned, cum se zice. Wow, șervețele. Nu o să le scot pe toate. O să mă uit la ele și vai de mine câte sunt. Și cred că sunt și de Crăciun. Doamne, ce mi-ai trimis aici. Nu pot să cred. Priviți așa câteva. Doamne, nu vreau să știu cum e în camera aia ta. Uai, ce frumos e ăsta. Cum arată atât de frumos. Vintage, așa. Vai, și căsuțe de turtă dulce, toate nebuniile. Priviți asta. Ce drăguț e. Și asta. Haideți că nu vi le arăt și până la urmă vi le arăt pe toate. Da, nu, pentru că o să dureze mult videoclipul și mai vreau să fac și altceva. Stați că am mai văzut aici. Ia priviți. Asta este texturat așa într-un fel ciudat. Și acesta cu păsărele. Trebuie să mă uit și să scot câteva pentru că îmi plac tare mult. Și mă gândesc că aș putea folosi și la ceea ce vreau să fac astăzi. Wow, și acesta cu trandafiri, ia priviți. O minune! Vai! Mai multe dulciuri. Ta-da! Deci Andreea s-a gândit că sunt slabă sau... Wow! Deci nu îmi spune... Serios? Vai, nu pot să cred că mi-a trimis așa ceva. Știți cât de scumpe sunt astea, că am tot vrut să-mi iau. Wow!
Deci le iubesc. Deci mi-am dorit așa ceva de ani de zile. De când sunt cu journaling-ul și cu toate chestiile astea, cred că de vreo 5-6 ani. Wow, ce fain! Vai, nu-mi vine să cred că mi-ai dat așa ceva. Sunt de frumoase. Acum pot să folosesc ștampiluțele. În sfârșit. Oh. Oh, mulțumesc! Wow! Washi tape. Washi tape. Doamne, deci chiar mi-ai dat tot ce are nevoie un scrapbooker sau art journaler sau cum se mai zice. Mi-a dat și sticluță din aceasta în care se pune lipiciu cu și nu lipiciu, cred că poți să pui și vopsea și poți să scrii subțire. Am văzut chestia asta la Shana de la Shanuki Art. Ea avea așa ceva. Oh, stați că băgam invers, dacă nu am ochelarii. Și bă, un folder, că a văzut că folosesc chestia aia de prăjituri. Bandă dublu adezivă și priviți ce de washi tape. O să le pun pe caietel ca să le și vedeți. Dar sunt foarte multe și mi-a dat și ață din aceasta aurie. Doamne, deci aici e raiul. Colțuri din acestea n-am avut niciodată. Hopa. Ca să nu pierd ceva pe aici. Și chestiile astea pe care le folosești pentru aceste tușiere. Și colțare am văzut. Colțare așa. Op! Ok. Nu știu cum să-l vedeți. Wow! Deci nu visam să am așa ceva. Stați ca mai multă bandă dublu adezivă. Stați că aici mi-a mai dat ceva. Oh, mi-a dat lipici din acesta de decupaj. Wow! Vai tu, Andreea! Mulțumesc din suflet! Alexandra mi-a trimis niște chestii din astea, deci fetele s-au gândit că îmi plac tare mult și să mă facă fericită, vai, mersi din suflet. Și chestiile astea. Iar aici sunt stickere. Doamne, nu pot să cred câte mi-ai trimis. O să le pun o să vi le arăt mai în amănunt când o să pun pe caietul acela pe care am în jurnalul acela. Acestea sunt iară mai multe die cuts. Nu știu cum se zice în română. Sunt rame din acestea pe care le pui în jurul unei imagini. Dar priviți cât de fin taie chestia aia. Wow, aici ce sunt? Tot pachetul ăsta, cred că tot cu tăieturi din decupaje sau nu pot să-mi dau seama.
imagini așa. Acestea toate scartonate. Ce frumos! Deci sunt din, tot așa, cred că caiete din acelea. Corectează-mă dacă greșesc. Vai, deci nu vine să cred. Ia, priviți. Acesta este un avion. Vai, deci toate chestiile astea sunt superbe. Priviți cât e de mare, cât de multe sunt. Ok, haideți că am aprins lumina, că ea s-a întunecat. A zis că sunt prea slabă. Aici nu știu ce este. O să desfac să vedem. Au un kit. Un kit cu tot așa de creat, cred că felicitări. Mă gândesc. Ceva cu ursuleț. Super, poate să și fac o chestie din asta. Oh, și ăsta, ia priviți. Tot așa. Ce interesant. De cusut. Ah, ce frumos. Opa. O cutiuță muzicală. Wow! Wow! Asta o să o desfac împreună cu voi. Să vedem. Mai multe tăieturi. Deci m-am asigurat. Wow, ce frumos! Mai multe tăieturi așa. Apoi mi-a trimis timbre. Am acum timbre de folosit. Wow, și cred că și chestii vintage. Timbre așa, wow! Tot felul de timbre, wow! Deci, nu vreau să știu cum arată camera ta de craft. Mi-a trimis apoi die-cuts de Crăciun cu moși. Așa arată. Apoi, chestii din acestea de pus în jurul găurilor. Bineînțeles. Panda, sticăre cu panda. Vai, ce frumoase sunt. Wow. Vai, stai că acesta este o tușieră din aceea. Să-mi iau ochelarii. Este, cred că, tușieră neagră. Să mă corectez dacă greșesc. De ce nu focusează? Hai. Nu vrea să focuseze. Dar așa arată. Că tot nu găsesc eu tușiera. Wow! Stați că mai vin. Pastă de structură. Aici este tot lipiș din acesta de, cred că de decupaj, nu? Pentru mai multe suprafețe, poți să lipești mai multe chestii. Multipurpose white glue. Cred că acesta este lipiciul ei, de care zicea că îmi va trimite.
Dacă sunteți prin Franța, știți ce să luați. Am văzut că folosește foarte des chestii din astea. Mai multe tăieturi din acestea. Acestea cred că sunt de Paște. Wow! Acestea le vom folosi la Paști. Mai multe caiete. Wow! Deci nu pot să cred, Doamne, cât ai putut să-mi trimiți. Ia priviți! Oh, cât e de drăguț! Are și codiță! Oh, vai! Oh, vai! Oh, oh, dragul de tine! Aici este un art journal. Wow! Și sunt hârtii așa groase cu ceva textură. Nu se vede foarte bine pe telefon, dar au ceva textură. Și după cum vedeți, aici la margine sunt se îndoaie pagina și poți să o rupi. Și ceea ce vei face poți să folosești ca și tablou, dacă vrei. Wow, superb! Vai! Acuarele? Wow! Vai! Culori metalice. Doamne! Deci a venit Crăciunul, fraților, la mine. Aici. Oh! Ștampiluțe cu acest îngeraș. Și pot să pun ștampiluțele și folosesc aceste tușiere și obținem un îngeraș. Wow, ce frumos! Trebuie să facem. Trebuie să facem. Și ștampile. Fratele meu. Ia, priviți. Toate tipurile de ștampile. Dar priviți ce frumos ambalate. Doamne. Acestea cred că sunt pentru journaling. Vai. Și mai multe ștampiluțe. Oh. Și așa. Acestea sunt înghețată. Diverse chestii din astea. Pizza, ananas, cafea, curcubeu. Wow! Oh. Și așa. Oh, ce frumos! Cu zebră! Wild Things, Happy Birthday Dude! Wow, ce fain! Doamne! Deci la chestiile astea visam de câte ori vedeam crafteri, alți crafteri din afară. Pentru că aici nu le găsești. Studio Light, wow, astea că au fost super scumpe. Ia priviți unde arăt bisericuța. Oh, și pe spate o putem colora așa. Aceste
tușiere, da, să mă și vedeți, că mă vedeți într-o parte. Aceste tușiere au acel tuș peste care poți colora. Așa că de asta vroiam. Acesta este un alt lipici pentru hârtie. Mi-a trimis Lut. Două pachete și așa. Wow! Wow! Deci avem de lucru. Asta, acum mai vine o chestie imensă. Ai, toate chestiile astea. Haideți să le scoatem pe rând. Aceste acoarele metalice cu auriu și argintiu. Oh, ce frumos! Doamne, deci n-am visat la așa ceva. Hârtii de pus în jurnale. Wow! Nu pot să cred. Ia priviți. Sunt așa, ca au textură ca de tapet. Este tapet ăsta? Andreea, să-mi zici. Sau este pur și simplu o hârtie mai texturată? Și aceasta, wow! Cred că totuși înclin să cred că este tapet. Pentru că sunt destul de groase. Sau poate sample-uri din acelea și acestea felicitări. Ia priviți. Cu cățeluși. Uai, ce frumos! Putem să le folosim atât în jurnale. Una din astea cred că o să o folosesc astăzi la scris în jurnal, pentru că trebuie să scriu în jurnal. Wow! Aceasta este o carte veche. Vai, și tu crezi că eu pot să rup cartea asta? Tot așa, de folosit în jurnale. Dar cred că e foarte veche. Stați că îmi pun și ochelarii. 1932. Wow! Wow! Super tare! Doamne, nu vine să cred ce mi-ai putut trimite. Stați că mai avem, n-am terminat. N-am terminat. Acestea sunt stickere din acelea cu sentimente sau cuvinte. În engleză îi zice sentiments, dar ce fain. Trebuie să găsim unde să le punem stickere. Mai multe caietele din acestea micuțe. Cum să vi le arăt. Și sunt așa. O, ce bine că au mai multe pagini de același fel, astfel că nu poți rămâne fără. Stați că mai avem. De aici, așa. Hârtii micuțe așa. Tot așa sunt mai multe de același fel. Apoi asta cred că este niște felicitări
o felicitare 3D, mă gândesc, pe care o poți asambla tu. Da, Interactive 3D Cards. Wow, de-abia aștept să mă joc cu ea. Apoi avem aici tot așa hârtii. Ce faine spizicuțele. O, ursuleții, priviți! Reni. Wow, de Crăciun. Deci trebuie să pun în jurnalul de astăzi foarte multe chestii. Deci acest video o să fie super lung, pentru că vreau să mai fac și un craft cu voi. Așa că țineți-vă bine. Ca să-mi spăl păcatele că nu am filmat decât un vlog la 2 zile. Apoi, acestea tot așa, stickere. Dacă bine, arăt. Acesta, așa. Acestea la fel. Și așa. Tot la fel. Ok, m-am ridicat că nu mai pot. Nu mai pot să stau. Dar așa. Tot stickere. Acestea la fel. Cu baloane. A, nu. Cu cadouri din acestea de Crăciun. O, și astea le putem folosi. Și restul, cred că toate sunt așa, cu cifre și cuvinte. Diverse cuvinte din acestea, dar sunt foarte multe cifre. Apoi, foarte multe hârtii din acestea transparente. Acestea amândouă sunt așa. Acestea sunt cu flori. Nu se vede bine pentru că lumina e cum e. Din păcate nu am putut să ridic coletul pe masă. Pentru că a fost foarte greu. Floricele. Acestea sunt simple. Ok. Și aceasta. Ia priviți ce frumoasă e asta. Așa, aceasta iară simplă. Și așa. Ia priviți. Ah, sper că vedeți cât de frumos colorată e asta. Cu mulțime de culori. Și asta cu trandafiri. Nu știu cum să vă arăt, să o și puteți vedea. Dar o să le folosesc în jurnal. Pattern-uri din acestea.
bulinuțe. Și așa. Acestea sunt simple. Wow! Și apoi acestea sunt cartoane cu sclipici de diverse culori. Uite ce frumos e și asta! Wow, superb! Iar aici sunt sticăre de Crăciun. Mi-a trimis și o punguliță așa. Asta, nu știu, Zo, dacă nu o să o păstrez. Pentru că e foarte frumoasă, ia priviți, e așa vintage. Cu chestii vintage. Sau poate o să-mi fac din ea acel jurnal al familiei. Cum ziceam, în care să-mi pun toate chestiile bunicului. Asta, dacă nu mă înșel, este o hârtie din aceea pentru decupaj. Da, priviți ce imagini superbe. Ce frumos. Trebuie să decupez și să pun. Și ultimul lucru este o carte cu pagini din acestea muzicale. Vai, mulțumesc din suflet! Și sunt mai multe cărți din acestea. Deci nu știți cât am căutat prin anticariate așa ceva. Și din păcate nu am găsit. Vai, mulțumesc mult de tot, Andreea. Haideți că până la urmă nu cred că o să fac nici astăzi, nu o să termin soldăței aceea, deși o să-i termin. Dar, după cum vedeți, am chestiile astea de la Andreea. Și, sincer, m-a făcut atât de fericită cu tot ce mi-a trimis. Deci nu vă imaginați, sunt ca un copil mic când primește darul de Crăciun. Așa că vreau să încerc aceste washi tape și să le pun în jurnal. Darling, you are solid gold. Wow, ce tare! Și apoi aș vrea să fac proiectul acela cu, da, se pot numi șervețele din acelea de la pliculețele de ceai, pentru că mi-a și trimis Andreea foarte multe chestii pe care vreau să le folosesc. Și dacă mai rămâne timp, după, o să termin și soldăței aceea de... I-am făcut din bețele acelea de înghețată. O, ce frumoase sunt! Nu prea am folosit washi tape, nici în jurnalul ăsta prea mult. Poate ar trebui, dar cred că o să... Wow, priviți! Nu știu cât vedeți. Ce frumos cu maci. O să folosesc când voi decora jurnalul la final, pentru că atunci o să mai pun și pe lângă, tot așa pe unde am scris și pe unde mai simt eu că necesită câte ceva de adăugat. Ăsta e cu
boabe de cafea. Cred că videoclipul ăsta o să dureze 2 ore. Până la urmă o să fie mai lung decât cel cu shopping haul-ul acela. Dar Andreea mi-a trimis o mulțime de chestii și am vrut să le împărtășesc cu voi. Să mergeți pe canalul ei să vedeți ce lucruri frumoase face și ea. Și sincer, m-a inspirat la foarte multe proiecte pe care le-am făcut. Și acela de ieri cu felicitările, pentru că aveam un plan să fac altfel felicitările acelea, dar, sincer, îmi plac foarte mult cum au ieșit cu bucățile acelea de șervețele făcute ca și masterboard. Și m-am gândit că poate pe parcursul anului o să le mai pun pe hârtii șervețelele pe care le am și o să le decupez apoi sau o să le fac într-un fel de masterboard-uri. O să văd ce idei îmi vin. Wow, ce frumoasă e și asta. Poate o să și folosesc asta la felicitarea de astăzi. Până la urmă nici n-am mai mers în oraș pentru că nu am mai avut cum. Filmatul mi-a luat mult mai mult decât am preconizat și azi noapte m-am culcat iar la 4, după cum v-am zis. Și am tot dormit câte 2 ore, după aia iar m-am trezit 2 ore, iar dormit 2 ore, deci nu știu exact cât am dormit. Pe la 12:30 m-am trezit. Și asta e frumoasă. Cu floricele. De fapt, și floricelele sunt ok, așa de pus iarna în jurnale, de ce nu? Că sunt unele flori care rezistă și iarna. Acesta este cu porumbei. Ce frumos! Sper că vedeți la lumina asta. Asta este o bandă din material. În spate are bandă dublu adezivă, cred că. O să tai o bucățică din ea și o să o pun aici în jurnal deasupra. Vai, de atât de frumoasă. Poate o să folosesc câteva din washi tape-urile astea și pentru proiectul acesta.
Bă. Pentru că am impresia că unele culori merg așa, adică dacă e roșu, verde, albastru, bleu acesta cu roz și verde, ia, priviți cât e de frumos. Pentru că nu știu cât de bine le-ați văzut colțarele acestea. Acestea sunt de pus la jurnale în colțuri. Se pun cu lipici. Poate o să folosesc la jurnale când voi face. Asta dacă nu vreau să le păstrez, că sunt minunate. Dar o să folosesc câteva și la jurnale, eventual și la acela cu jurnalul comunismului, o să văd. Acum vreau să deschid această cutiuță muzicală împreună cu voi. Să vedem că e ceva crăciunistic, cred. Make your own. Oh, trebuie să o facem noi. Oh, ce frumos. Oh, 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 ce frumos. Ok, și avem aici tot ce trebuie să folosim. Wow! Ce frumos! Ok. Acesta cred că e mecanismul. Wow! Avem și instrucțiunile. Doamne, Andreea! Chiar m-ai făcut fericită! Vai, cât de frumoase sunt! Trebuie să facem chestia asta, nu? Nu știu dacă astăzi sau mâine, dar în funcție de cât de repede o să mă pot eu mișca cu ceea ce vreau să fac astăzi, poate o facem chiar astăzi. Și asta ar trebui să aibă o cheiță, hai că vedem. Sunt și eu curioasă. Astăzi o să fac o ghirlandă cu hârtie de la pliculețele de ceai, cu dantelă și nasturi și nu numai. Și am aici toate aceste pliculețe pe care le-am luat de la pliculețele de ceai. De fapt sunt hârtii de la pliculețele de ceai, care sunt precum spatele acelor șervețele, doar că sunt ele colorate de la ceaiurile respective și după cum vedeți am o mulțime. O mulțime, așa că este cel mai ușor mod, nu trebuie să ai tone de șervețele, cel mai ușor mod de a folosi hârtiuțele acestea pentru decorațiuni. Și am danteluțele acestea de la Andreea. Mai am și danteluțele mele, toate acestea, și dantela de la bunica, pe care vreau să o folosesc, pentru că i-ar fi plăcut cu siguranță să mă vadă folosind-o. Și am hârtie de copt. Această hârtie de copt trebuie să o pun pe partea lucioasă, pentru că pe ea vom lipi aceste șervețele unul lângă altul și va trebui să și putem să le dezlipim apoi, că nu le lăsăm pe această hârtie, sau dacă nu se mai dezlipesc, le puteți și lăsa pe hârtie. Dar sper să se dezlipească, sincer, pentru că arătau bine
nelipite. Acum mă gândesc dacă nu cumva ar fi bine pe o pungă din aceea de plastic, dar haideți să încercăm pe hârtia de copt. Și am chestia asta de la plicul de ceai, dar o să o las. Nu o să o iau jos, o să o las. Și cu ce aveți pentru decupaj, pentru tehnica șervețelului, puteți da peste aceste hârtie de la pliculețele de ceai. După ce am lipit acest șervețel, venim cu un altul peste acesta. Trebuie să se suprapună cât de mult se poate pentru ca să fie o ghirlandă și adică să poată fi unul în continuarea celuilalt. Iar eu mai am niște șervețele mai micuțe pe care le voi pune ori așa, pentru că hârtia asta de copta mea nu este atât de mare. O să fac, cred că îmi vor intra 2 sau 3 și eventual o să mai tai o hârtie și o să mai fac. Mai am și pliculețe din acestea de ceai de la ceai acela de sunătoare, mentă și ce mai este, care sunt mai micuțe decât acestea mari și aș putea să pun așa unul suprapus și să iasă și voi face 2, cred că doar 2 îmi vor intra, nu știu dacă îmi intră 3 aici pe chestia asta. O, ba da, intră 3 rânduri din acestea și atunci nu știu dacă o să mai fac și pe altă hârtie de copt. Ok, guys, deci m-a luat valul și am făcut, asta e a doua hârtie cu aceste pliculețe de ceai pe care o să o las să se usuce, nu o să le fac pe toate astăzi. Astăzi o să fac doar una singură sau poate 2, o să văd cât de repede le fac, dar o să încerc să desfac o chestie din asta, sper să se desfacă și să nu se rupă. Momentul adevărului. Opa. Și așa arată
Din păcate nu s-a uscat foarte bine, cred că mai pe undeva pe aici, prin zonele acestea, mai trebuie uscat, dar o să fac cu voi chestia asta și apoi pe celelalte o să le las să se usuce, eventual o să le fac în altă zi, dar o parte din, poate chiar asta, o să o pun în giveaway, așa că like, subscribe și un comentariu dacă vreți să aveți cel puțin o astfel de decorațiune din ceea ce am făcut eu în acest vlogmas. Acum am aceste danteluțe și sincer vreau să le folosesc. O să folosesc și din ce mi-a trimis Andreea și asta. Cred că și asta așa ar merge și deocamdată mai vedem. Pentru că oricum chestia asta este foarte micuță, așa că va trebui să folosesc lucruri micuțe și toată această bandă de șervețel puteți să faceți cât de lungă vreți, dacă vreți, cât toată hârtia aceea de copt, după cum vedeți se ia foarte bine de pe ea, dar se folosește ca un masterboard și trebuie lăsat, ca să folosiți ca un masterboard, trebuie lăsat spațiu între clusterele acestea pe care le facem. Adică, indiferent ce punem, cred că o să tai și din această... Vreau să văd dacă foarfecile astea taie material, deși nu cred, ba da. Că nu vreau să iasă drept, știți ce zic? Vreau să iasă așa, ca și cum e zdrențuit sau... Ok. Și... aranjăm în așa fel încât să ne placă ce iese. Am și una din asta pe care o am tot de pe la bunica. Unele le am și de când eram eu mică, dar nu mai știu care.
Așa arată. Puteți să faceți și mai micuțe chestiile astea și dacă vreți puteți să scoateți asta de la ceai, dar mie îmi place cum arată cu ele, așa că eu dacă eu să tai pe lângă și chestia asta o pot pune în jurnal sau pe colaj. Iar aici am cutiuța cu năsturei din aceștia vintage, nasturii pe care mi-a dat maica mea, care zice că nu-i mai folosește, dar sunt de foarte de mult. Ziceam că vreau să fac ceva crăciunistic, adică crăciunistic, așa, cât mai pe iarnă, pe alb, cât mai pe alb, de fapt. Și poate aș folosi și verdele acesta, dar parcă nu aș vrea așa umflat, aș vrea năsturei din ăștia mai albi.
Vreau să fac măcar una din ele cu timbre. Nu știu dacă am pe aici ceva Christmassy sau ceva care să inspire Crăciunul. Dar o să caut. Am găsit acesta care este roșu. Sper să vedeți. Acesta care dă așa un aer de auriu. Și e cu cavaler, cu nu știu ce. Acesta cu verde. Și acesta care are o biserică. Așa că pe acesta primul o să-l fac cu timbre așa și o să-l și tai, să îl pun în jurnal. Să vedem cum le pun. Descoper tot mai multe minunății aici. Cred că o să pun copilașul acesta care îmi dă așa un aer de îngeraș, dar priviți ce de decupaje am de toamnă, care tocmai a trecut, dar nu contează. Ce frumos! Doamne, câtă răbdare pe acest om ca să decupeze toate chestiile astea. Da. Și vreau să caut aici, să pun așa imagini mai micuțe, dar nu aș vrea atât de colorate. O să lipesc asta și să văd ce-i mai pun. Gata, mă opresc aici că deja e 12 noaptea iară și mai am de scris și în jurnal. Astea o să le fac în altă zi, dar vreau să vă arăt că am desfăcut toate celelalte bucățele și așa arată. Sincer îmi plac tare mult, numai că trebuie să, dacă aveți, eu am pus de exemplu una mai mare, o bucată mai mare și acestea două sunt mai micuțe de alt tip de șervețel. Trebuie să aveți grijă când desprindeți ca să nu se rupă, pentru că aceste bucăți de șervețele sunt foarte sensibile. Mai am și acesta care e așa neregulat și sincer îmi place tare mult și îl mai am și pe acesta. Așa că acum o să tai o bucată, dar o să iau o altă, cred că asta o să o iau, forfecuța asta, ca să tai neregulat. Și nu trebuie să fie drept. Și așa arată acest cluster. Mă gândesc că poate oricum la final o să văd
cred că o să lipesc ceva pe spatele acestei hârtiuțe de la hârtia de șervețele. Vai, că nu mai judec ce zic. Dar da, sincer îmi place tare mult. Eu chiar sper că v-a plăcut și v-a inspirat chestia asta. Însă acum o să scriu în jurnal. Am toate chestiile astea, acum nu știu dacă o să le pun pe toate, cu siguranță nu. Dar o să lipesc aici hârtia asta și o să o prind cu un washi tape. Acesta care este mai mare. Ok, deci am reușit să scriu și am scris ceva. Am pus și washi tape și v-am rămas datoare cu ceaiul de astăzi. Mâine, sincer, nu cred că voi mai face videoclip și voi combina iară două poi mâine. Pentru că nu mai pot, e foarte mult pentru mine. Deci în ziua 15-a este ceai de rooibos. Super. Cred că o să și fac acum cât editez acest videoclip. Cred că se vede că sunt de obosită. Așa arată ceea ce am făcut astăzi și acesta și acesta pe care nu l-am terminat, dar sincer îmi place foarte mult cum a ieșit și puteți să vă lăsați mintea să zburde oriunde, puteți să le folosiți astea nu numai în jurnale, puteți să vă decorați cu ele, de exemplu dacă faceți mai multe fâșii din astea puteți face tablouri sau eu știu ce vă vine în minte. Dar sincer îmi place tare mult ideea asta. Eu o să le folosesc doar în jurnale, pentru că, sau poate știi, poate le folosesc și în lucrări, că tot trebuie să fac acum lucrările acelea pentru școală. Dar aici nu sunt bomboane, sunt ceaiuri. Ta-da! 24 tea bags with different flavors. Iupi! Tot sunt eu mare băutoare de ceaiuri, așa că e binevenit și îmi place tare mult cutia. Poate după ce o termin o să fac din ea un jurnal. De ce nu? Reciclăm tot, dar ca să nu se mai facă niciun fel de grop de gunoi și de nimic, de reciclăm noi așa. Da. Mulțumesc, Andreea, încă o dată, m-ai făcut super fericită, deci nici nu visam la tot ce mi-ai trimis tu. Așa că îți mulțumesc, iar noi o să ne vedem, dacă nu mâine, poi mâine. Văd cum o să cât de obosit o să mă simt și totuși mâine va trebui să merg în oraș pentru că astăzi n-am mai fost. Așa că, da,
Deci pe data viitoare.